Nu mai potrivesc, gata. Zici că nici nu voia, nu mai târbai. Tata Toni. Stai că așa. Mamuță. Mamuță! Ni, tot așa e. Adică mâncă. Atât, mamuță, atât. Lasă, mamuță. Lasă că am musari. Na, uite, moară. Și mâncă, mamuță. Lasă, mâncă ăsta, gata. Nu ăla. Taci! Nu ăla. Taci! Închid moară, prostule. No! Mâncă, mamuță, de unde am deschis să moară? Nu? Între astea 2 sau ăsta 3, care vrei. Aici moară dacă... Ia-l pe ăsta, na. Prostule, ăla-i din moare. Ia-l pe ăsta, ia-l pe ăsta, na. Vai, prost ești, mâine. Nu, ce dracu. Nu vă subiți, nu-i voi. Au, cine? Și fii atent, mamuță, sare aici. Din nu. Da, e închis să moară. Lasă, nu contează. Bun, mamuța, mu știi ce să faci? Să sai. Să sar, bravo, Să închizi mamuță, de- bravo, așa. mamuță, nu, îi mănânci, nu. Așa. Taci că și el face ortopopia, mu. Închide, Tu acolo, câștigi, acolo, tu câștigi, acolo. mamuța, mu, tu câștigi. Acolo, a? Închide-o, iară mâncă. Bun, și acum eu, da? Da. E, dar nu cu 3 odată. Unu odată mutai și îți făcui moară și ți-am luat și te-am bătut. Făcut, moară. Da, mai de poză. Nu, dă-i.